Bună seara! Suntem la o ediție excepțională cu corespondentul Grigore Culian din New York, de pe insula cu poveste a lui. A doua tentativă de asasinat asupra lui Donald Trump a fost dejucată de agenții Secret Service. Asasinul ar fi fost la circa 300 de metri de țintă de el, pe un teren de golf din Florida. Un martor l-a reperat după niște boscheți. Lunetiștii au tras asupra lui și a fugit. Un martor i-ar fi fotografiat mașina. Suspectul este acum în arest, conform surselor judiciare. Acesta ar fi Ryan Wexley Ruth, 58 de ani. Mai departe, Grigore, ajută-ne, luminează-ne de acolo din inima insulei tale de pe Red River. Da, în primul rând vă salut pe toți, pe tine și pe toți românii care se uită la noi și care vor să afle informații altele decât cele oferite de sursele oficiale, să spun așa, sau de presa liberă. Exact. Da. Trebuie să vă spun că, într-adevăr, numele e cel pe care l-ai anunțat și tu, Ryan, numele atentatorului. Ryan Wesley Ruth are 58 de ani, este unul dintre un fel de anarhist, să spunem așa, un tip care nu și-a plătit taxele foarte mulți ani, a participat la tot felul de proteste și a fost arestat de mai multe ori, dar nu asta este informația cea mai importantă. Am să vă spun că el este un apropiat al congresmenului Adam Kinzinger, congresmen republican, pe care eu l-aș numi un fel de acoperit al democraților în Partidul Republican, pentru că este un adversar feroce al președintelui Trump și, cum spuneam înainte, este un apropiat al atentatorului. Asta ar fi informația cea mai importantă, pentru că mulți se întreabă de ce un un congresmen republican este atât de împătimit și de înrăit împotriva fostului președinte Donald Trump. Ce mai vrei să... Deci Adam Kinzinger e din Illinois și în congres din 2021. Asta, de unde a apărut informația că e apropiat, că Ryan e apropiat al lui Adam Kinzinger? Practic nu este o informație, dar există multe linkuri care au semnalat această apropiere. Este doar o, să spun așa, o speculație până la urmă, că nu există nicio dovadă. Eu am spus-o doar pentru că multe linkuri au publicat legătura între atentatorul Ryan Wesley Ruth și congresmenul republican american. Acum, nu știu dacă cei care se uită la noi și ne ascultă în acest moment știu că eu am vorbit despre posibile atentate la viața fostului președinte Trump. Încă de acum un an la Gold FM am spus că vor fi mai multe atentate, mai mult decât atât. Dacă ți-aduci aminte și dacă te uiți în corespondența noastră, Marius, ai să vezi că alaltă ieri, vineri, ți-am scris un mesaj în care ți-am spus că sunt îngrijorat că se va întâmpla un nou atentat asupra lui Donald Trump. Și am spus asta nu pentru că sunt Baba Vanga sau Mafalda sau nici măcar o vrăjitoare prezicătoare, ci bazat pe anumite informații care m-au dus la această concluzie. Și în primul rând, atitudinea președintelui Trump la prima și se pare singura dezbatere cu Kamala Harris. Când Trump mi s-a părut confuz, mi s-a părut îngrijorat și nu a avut cea mai bună prestație. Deci uite, confirm, a început vara indiană la New York, ține până în jumătatea lui octombrie, scade la jumătate prețul la curent, gata cu
AC, să aveți un weekend perfect. PS, tare mă tem că va mai fi un atentat la Trump. Era cam îngândurat la păruiala cu Kamala. Pare că se teme că serviciile or să-l lase din nou descoperit, ne scriai vineri, și eu ți-am răspuns, e prea mare miza. Da, exact. Dar, cum ți-am spus mai înainte, nu sunt Mafalda sau Baba Vanga. Pur și simplu am tras aceste concluzii în urma unor analize foarte serioase, în primul rând analizând comportamentul lui Donald Trump la dezbaterea prezidențială cu Kamala Harris, când mi s-a părut îngândurat. Am spus asta puțin mai înainte, mi s-a părut îngândurat, chiar puțin confuz și nu știu dacă nu aș fi avut aceeași atitudine dacă eram în locul unui fost președinte căruia i-a trecut pe la ureche glonțul la primul atentat. Deci se pare că Donald Trump este conștient că aceste atentate au fost două până acum, dar se pare că vor mai fi și altele, ceea ce îl îngrijorează. Acum, foarte puțini dintre compatrioții mei din țară înțeleg care este adevărata miză, de fapt. Nu vorbim aici despre Donald Trump și despre rivalitatea lui în lupta pentru Casa Albă cu Kamala Harris. Este vorba de un lucru mult mai important și aici pot să spun că Donald Trump se luptă practic cu un întreg sistem. S-a luat la trântă cu un sistem care va încerca să-l elimine sub orice formă. Mai sunt mai puțin de 2 luni până la alegeri și n-aș vrea să vorbesc cu păcat, dar tare mă tem că se vor mai întâmpla și alte atentate la viața fostului președinte, deși sper că ele să nu fie și succesful, să nu aibă succes. Este un lucru practic greu de înțeles într-o țară ca America, unde există instituții care funcționează, în special instituțiile de forță, și am senzația, ca un român american care trăiește de 35 de ani în această țară, am senzația că statul se află în disoluție. Este inadmisibil să fii în campanie electorală prezidențială și cu numai 2 luni înainte, cu câteva luni înainte de alegeri, să ai de a face cu 2 atentate la viața președintelui și practic să nu se întâmple nimic. La primul atentat, așa cum toată lumea știe, atentatorul a fost împușcat, mai mult ca sigur ca să nu vorbească, pentru că altfel nu ar fi fost lăsat să tragă. Dacă tot era să-l împuște, probabil că agenții federali ar fi trebuit să o facă înainte ca acesta să trimită gloanțele spre capul lui Donald Trump. Același lucru se întâmplă și acum și vă avertizez că am o presimțire că și al doilea atentat va fi găsit sinucis în locul în care este deținut. Asemenea lucruri se țin la secret pentru că există pericolul cu ghilimele, ca atentatorul să dezvăluie lucruri care ar arunca în aer scena politică românească, americană. Mă refer aici la, întrebări despre cine a pus la cale acest atentat, al doilea atentat, cine l-a finanțat și așa mai departe. Cam atât aș putea să-ți spun acum, Marius. Nu mă aventurez în speculații, nu este genul meu și dacă mai ai alte întrebări, cu mare plăcere. Deci, primul atentat a avut loc în 13 iulie, așa cum știți,
Butler, Pennsylvania, fieful Joe Biden, acel tânăr de 20 și ceva de ani a fost considerat anarhist, tot s-a uitat pe pagina lui de Facebook și pe rețelele de socializare, era un tip abulic, conform descrierilor media. De data aceasta, tot companiile de presă americane au căutat pe pagina lui Ryan Wexley Ruth, prezumtivul atentator sau cel care este dat de către toată presa americană de astăzi ca fiind așa, are 58 de ani și este un pro-ucrainean convins și un mare hater al Rusiei. E adevărat? Da, acum eu nu știu dacă e adevărat. Noi doar facem, ceea ce facem noi aici e să prelucrăm niște date pe care le-am obținut, să spun, în ultimile 24 sau 48 de ore. Ce se mai știe este că Time, acum nu găsesc revista, coperta revistei Time, în weekend a publicat poza lui Donald Trump pe copertă și spune să vedeți ce se va întâmpla. Asta era titlul, nu găsesc acum coperta lui revistei Time. Și s-a întâmplat duminică la locația sa de baseball din Florida, unde atentatorul, conform presei americane, nu avem ce să cităm decât presa americană, mainstream, care relatează sursele locale, prin care acesta ar fi avut un AKH, un Kalashnikov și Secret Service-ul de data asta, dacă prima oară Secret Service-ul nu a identificat rucsacul și arma lunetistului tânăr, de data aceasta l-ar fi identificat pe Ryan Wexley Ruth și ar fi tras asupra lui. Repet, nu știm decât din sursele oficiale și din sursele de media americane, iar unul dintre cei care s-au plimbat prin zonă ar fi fotografiat mașina celui evadat din boscheți, care a reușit să evadeze și astfel FBI-ul ar fi reținut și sursele de presă dau că ar fi Wexley Ruth sau Ruth. Problema este că încă FBI-ul n-a confirmat numele lui, dar se pare că acesta e. Asta e cam un fel de mic intermezzo. Ce putem spune în plus, Grigore? Nu e felul meu de a-mi face meseria bazându-mă pe speculații. Eu doar prelucrez niște informații, dar mă abțin să fac tot felul de să fac afirmații pe care nu le pot controla. De aceea sunt rezervat până la finalizarea anchetei declanșate de către FBI, când probabil vom afla mai multe informații. Ceea ce pot eu să informez pe cei care ne ascultă e doar faptul că e tot mai evidentă legătura între atentator și al doilea atentator și senatorul republican de Illinois, Adam Kinzinger, care a votat cu două mâini pentru finanțarea războiului din Ucraina. Iar legătura pe care o fac eu este dată de faptul că atentatorul Ryan Wexley Ruth a fost și în Ucraina și a participat la proteste. Era un ferm și activ susținător al finanțării de către Statele Unite a războiului din Ucraina și încă o dovadă e faptul că a fost prezent la Kiev la protestele împotriva invaziei rusești. Deci atât el cât și senatorul Kinzinger, nu senator, congressman, te rog să mă scuzi, aveau anumite lucruri în comun. Desigur, este doar o părere personală, nu am nicio dovadă, dar consider că aspectul ăsta trebuie subliniat
în special această evidență între punctele de vedere comune ale atentatorului și ale senatorului Kinzinger. Dacă putem să dăm acum, reporterul CNN Thomas Gibbons Neff a vorbit anul trecut cu Ryan Wesley Routh despre invazia în Rusia. Să vedem dacă putem să vedem, au reușit colegii, dacă nu mergem mai departe. Deci nu e prima dată când el vorbește cu presa, celălalt nu vorbise. Ăsta este mai cunoscut al presei, înseamnă că, așa cum Reuters, am spus, a găsit profilurile lui pe LinkedIn și pe Facebook, are 3 conturi, puteți să le găsiți și dumneavoastră, le-am căutat și eu și mi-au reieșit vreo 7. Routh, el este un susținător fervent al Ucrainei, așa cum am spus. Ia să vedem interviul pe care l-a reușit să îl dăm. Asta a apărut acum o oră pe CNN. With the guy. What was he like when you talked to him? Yeah, I mean, he was definitely an interesting character. He was very driven to help Ukraine, even though some of his ideas were completely nonsensical. I mean, he kind of spoke with this self-assuredness that he was going to get from A to B and nothing was going to get in the way, even though his plans were already running into major obstacles. And, you know, I talked to Najim last night, who talked to that Afghan in Iran, who had spoken to Mr. Ruth a few days before his arrest yesterday. And I guess he was financially despondent, had around $60 in his bank account and was living out of the back of his car. So it kind of seemed like the end of his grand plans for Ukraine. I mean, did it feel like, and you've been a reporter who you covered Ukraine for a long time, and you talked to a lot of people when you're a foreign correspondent or a war correspondent, because as you said, there are these people hanging around. Did he seem to you like a guy who could really get things done? No, he seemed like I was saying before, he seemed very much like that crew that showed up in the war's early days, who really just thought it was going to be a time to recreate themselves as something that they weren't. I mean, he has Mr. Ruth has a criminal background. And I think he was certainly invested in the cause up into a point, but also invested in, changing who he was as a person, as a lot of these volunteers were. And to be fair, there are many volunteers in Ukraine who are not like this. Da, ce părere ai, Grigore, despre ce zice tânărul reporter? Da, nu pot să spun foarte multe lucruri, dar ceea ce este clar, comun în viața celor 2 atentatori la viața președintelui Trump e faptul că amândoi sunt susținători ai războiului de apărare a Ucrainei împotriva invaziei ruse. Amândoi sunt susținători ai finanțării acestui război de către Statele Unite. Și, în general, astfel de atentatori sunt recrutați din rândul unor anarhiști și care nu au foarte multe lucruri de pierdut. Aș spune care sunt practic fanatici. Așa cum noi condamnăm fundamentalismul islamic, există și în rândul americanilor oameni, cum să spun, spălați pe creier, care nu văd decât un singur lucru în față, dreptatea lor. Un alt interviu pe care l-am descoperit în 2023 l-a acordat New York Times-ului, în care Routh a declarat pentru New York Times că s-a dus în Ucraina și a petrecut câteva luni acolo în anul 2022 și că a încercat să recruteze soldați afgani care au fugit de talibani pentru a lupta pentru Ucraina. Exact. Routh și-a exprimat în 2020 sprijinul pentru candidatul independent Bernie Sanders, recunoaște Washington Post astăzi, și ar fi ironizat pe Biden numindu-l
Joe Somnorosul. Deci iată că Ryan Wexley Ralph e un personaj cunoscut presei americane. Categoric a fost cunoscut și probabil că și criteriile pe care a fost recrutat pentru a executa acest asasinat vin de la ceea ce tu spui înainte și ceea ce subliniază interviul respectiv. Iar Bernie Sanders, pe care Ralph l-a susținut împotriva lui Joe Biden la alegerile din 2020, e un democrat de extremă dreaptă, un socialist, un comunist până la urmă, un progresist. Ce să mai spun? De acolo își recrutează democrații oamenii care să execute comenzi. Dar ceea ce vreau să subliniez încă o dată este faptul că nu este vorba de disputa pentru Casa Albă între Donald Trump și Kamala Harris. Democrații nu își pot permite să piardă aceste alegeri pentru că odată cu venirea lui Donald Trump la Casa Albă, revenirea lui Donald Trump la Casa Albă, mai mult ca sigur că nu se va mai face poliție politică, se va face justiție. Justiție bazată pe probe și atunci vor intra sub semnul întrebării și în discuția procurorilor și alegerile din 2020 și dosarul Russia Gate prin care Donald Trump a fost persecutat fără să existe dovezi, ceea ce Comisia Senatorială a constatat-o. Eu nu încerc să iau apărarea lui Donald Trump, dar sunt de partea lui pentru că faptele arată foarte clar că s-au întâmplat lucruri în neregulă, inclusiv albirea clanului Biden, tatăl și fiul care sunt niște niște infractori încă nedovediți, dar odată cu revenirea lui Donald Trump la Casa Albă vor ieși la iveală multe mizerii pe care democrații neomarxiștii le-au făcut în mandatul lui Biden și chiar în mandatul lui Donald Trump. Să nu uităm că fostul președinte american l-a avut procuror general pe William Barr, un procuror general independent cu care a avut foarte multe divergențe, dar asta a dovedit că fostul președinte Donald Trump a dorit să lase justiția liberă să fie făcută pe bază de probe și nu pe bază de acte de poliție politică. Deci dacă la precedentul atac, atentatorul era necunoscut, iată că Ryan Wexley Ralph a fost intervievat inclusiv de France Press în 2022, când a început războiul, și a zis că Putin este un terorist și că el e dispus să meargă să lupte împotriva lui. Sunt gata să zbor la Cracovia și să merg la granița cu Ucraina, să mă ofer voluntar, să lupt și să mor, poate voi fi eu exemplul din care avem nevoie pentru a câștiga. Iată că este un om, un soldat al sistemului. L-au găsit cei de la Reuters scriind pe pagina lui Trump că Great America Again ar fi trebuit scris Make Americans Slaves Again Master, adică să fie sclavagismul din nou în America, iar vorba unui jurnalist român foarte citat pe conturile de Telegram spunea: dacă America n-ar fi avut bombele nucleare, cred că deja alegerile astea deveneau un concurs de paiațe. Da. Sigur că da. Parțial îți dau dreptate în ceea ce spui, dar eu continui să insist pe faptul că
că acești atentatori sunt recrutați din cercurile anarhiste, progresiste, neomarxiste și că eu cred că acest al doilea atentator va dispărea, fizic vorbind, foarte curând, înainte să apuce să spună tot ce... Mi-a intuit întrebarea. Asta era pregătită să ți-o pun dacă... să pun întrebarea, bineînțeles. Dacă vom afla ceva sau va fi sinucis așa cum a fost cu toți atentatorii din istoria Americii. Atentatorii la persoanele importante. Nu am știut noi despre Kennedy, despre Robert și așa mai departe. Nu o să știm nici despre Ryan Wesley Routh. Probabil vom afla în 48 de ore că s-a sinucis în pușcărie. Da, e o părere personală. Eu cred că va fi sinucis. Miza este foarte mare și acest om știe foarte multe lucruri. Sau, dacă va fi lăsat în libertate, îl vor interna undeva la un spital de psihiatrie, așa cum s-a întâmplat și cu alții. Dar asta i-ar salva viața cu condiția ca să nu știe prea multe. Dacă nu știe prea multe, într-adevăr, e posibil să rămână în viață. Dacă nu, va fi sinucis, așa cum ai spus tu, Marius. În România a fost un cutremur de 5,2 pe scara Richter. S-a simțit un pic și la București, dar nu despre cutremurul ăsta aș vrea să te întreb, ci despre alt cutremur, despre rachetele cu rază medie și lungă de acțiune, ATACMS americane sau Storm Shadows ale britanicilor sau Taurus ale germanilor. După cum se știe, joi a avut loc o deplasare a lui Joe Biden la reuniunea Consiliului de Ministri a lui Steinmeier la Londra și puține lucruri am aflat în urma acestei întâlniri de capă și sabie. Se vor acționa aceste rachete de către sistemul bine pus la punct al NATO. Putin, între timp, ne-a luminat și a spus că aceste rachete nu pot fi trase fără sistemul de sateliți ai țărilor membre NATO. Deci e tautologic să zicem că Ucraina le trage. Ce crezi tu? De ce America, pe surse, se spune că America amână terminul, cuvântul german, pentru a da acces ucrainienilor pentru atac MS. Pe când britanicii ar vrea să dea Storm Shadows-urile mâine dimineață. Ce să înțelegem din asta? Părerea mea e că sunt doar jocuri de gleznă și nu se va întâmpla nimic spectaculos nici înainte de alegerile prezidențiale din America, nici după aceea. Deocamdată există tot felul de declarații de o parte și de cealaltă care sună mai degrabă amenințări, dar nu se va întâmpla nimic concret pentru că riscul este să dispărem cu toții. Deci asta este părerea mea și mai cred că dacă e să fim cinstiți până la capăt, războiul din Ucraina a început în 2014, nu a început acum 2 ani. Știți, toată lumea știe că în 2014 a fost răsturnat cu ajutorul Statelor Unite un președinte ales democratic și lumea nu-și mai amintește despre acel episod, despre, eu știu, implicarea americană directă în schimbarea regimului din Ucraina pentru a permite unui regim favorabil. Putem spune chiar că această criză ucraineană a început la București în 2008, când a fost summitul NATO, când
George W. Bush Jr. a venit la București cu lecția scrisă, cu toate că CIA-ul și serviciile secrete l-ar fi sfătuit să nu deschidă porțile NATO pentru Georgia și Ucraina. El a insistat, Putin a luat avionul, a venit la București, există o celebră fotografie între Putin și Angela Merkel. Băsescu stătea ca un chelner între ei, n-a reușit să amâne nimic. La 3 luni după summitul de la București, Putin a invadat Oseția de Sud, a atras atenția că ia cătămis. Ce vreau ia cătămis, să-i vorba din noastră din Banat, iată că sunt prezent. Ce vreau să te întreb, mi s-a făcut pielea de gâscă pe spate în momentul în care într-un interviu, a dat vreo 4 sau 5 interviuri Putin zilele astea și întreabă pe un reporter cum ar arăta lumea fără Rusia. M-am înspăimântat. Are o profundă conotație simbolică acest lucru. Numai că nu ne spune direct, ăștia vor să radă Rusia de pe fața pământului. Da, evident. Fără să iau partea cuiva, trebuie să spun că Vladimir Putin a comis multe crime în viața lui ca președinte al Rusiei, dar de data asta are dreptate. Asta e părerea mea. Și am să și argumentez. Dacă ne uităm înapoi în anii 60, cu criza rachetelor cubaneze, când rușii au trimis rachete cu încărcătură nucleară în Cuba, deci aproape de granița, aproape de Statele Unite, de Florida în speță, a existat până la urmă o înțelegere și ei și-au retras rachetele și Kennedy a făcut și el niște concesii și s-a ajuns la un consens pentru a evita un război nuclear. Asta se întâmplă și acum. Păi cui ar conveni ca la granița țării pe care o conduce să fie arme nucleare îndreptate împotriva țării lui, împotriva Rusiei în speță. A fost o mare gafă încercarea de a aduce Ucraina în rândul NATO, în primul rând pentru că acest lucru e imposibil conform statutului NATO. Nu poți să intri în NATO dacă ești într-un conflict armat cu unul sau mai mulți dintre vecini. Este lucru cât se poate de clar. Deci primul lucru, se încalcă primul principiu de aderare la NATO. Și acesta este și motivul pentru care România a făcut concesii Ucrainei, tocmai pentru a evita un conflict între România și Ucraina, care ne-ar fi scos din jocul pentru aderarea la NATO. Văd că ai citit editorialul meu de sâmbătă, criza rachetelor din New Standard, unde am blufat, spunând că acea criză a rachetelor s-a finalizat cu moartea președintelui Americii și cu a fratelui său, Bob. Nu acest lucru e important dacă eu am informația corectă sau nu am, dar în editorial am adus aminte despre operațiunea Mangusta, care seamănă cu Euromaidan-ul de astăzi, prin care în insula cubaneză CIA-ul a gândit încă din anii 60 o revoltă, un Maidan la Havana împotriva lui Fidel Castro. N-a reușit, așa a reușit a încercat regimul să-l răstoarne pe Fidel Castro. După aceea 1140 de soldați au fost folosiți în operațiunea din Golful Porcilor, Bay Pig, cum se cunoștea de atunci. Specialiști de la Pentagon mi-au explicat în anii 93-94, când am avut o bursă, atunci s-au folosit pentru prima dată spin doctoring-ul,
adică folosirea cuvintelor medicale și răsucirea cuvintelor, că de fapt spin doctoring înseamnă răsucirea cuvintelor, când specialiștii de comunicare de la Pentagon, pregătind invazia Cubei, pentru că era pregătită invadarea Cubei, iar Kennedy a zis stai să mai ne gândim, să încercăm să negociem și așa mai departe. Deci toată lumea era exact ca în acest moment. Să invadăm Cuba, să învățăm minte. Între timp, rachetele nucleare ale URSS-ului erau acolo, prezente. Kennedy cu fratele lui Bob, Robert, asasinat după 4 ani, deci în 63 a asasinat Kennedy președintele și în 68 sau 69 fratesul, tot așa ca să nu se mai știe absolut nimic. În final, negocierea care a fost? El și-a trimis emisari speciali ai președintelui, cu 2 ani înainte montaseră niște rachete nucleare în Turcia și au zis retragem rachetele nucleare din Turcia dacă voi retrageți pe cele din Cuba. Ei, după 1 an de zile a venit atentatul, Oswald l-a ucis și nu se mai știe absolut nimic. Vrea Deep State-ul american să invadeze Cuba? Vrea un război nuclear atunci? Nu știu. Întrebăm, cert este că președintele Americii a fost sinucis. Scuză-mă că am făcut paranteza asta mai lungă. Absolut. Așa stau lucrurile și eu mă bucur că am citit în editorialele tale anumite semnalarea unor anumite aspecte pe care alții evită să le discute și asta e o greșeală, după părerea mea. Astea sunt lucruri care au rămas în istorie și care trebuie reamintite, măcar din când în când, de către noi care facem meseria asta. Acum, privind criza despre care vorbeai, rachetelor cubaneze rusești în Cuba, eu cred că, într-adevăr, au murit doi oameni importanți, dar, respectiv Kennedy și fratele lui Robert, John Kennedy și fratele lui Robert, care era procuror general, care era în campanie electorală atunci când a fost asasinat. Cei mai tineri nu știu lucrurile astea, dar au fost sacrificați 2 oameni importanți din istoria Americii, dar s-a obținut în schimb pacea până la urmă. Pentru că nu exista o soluție. Dacă s-ar fi declanșat un război nuclear, probabil că noi nu mai vorbeam astăzi la televizor. Deci mai importantă a fost, cum să spun, acțiunea politică prin care s-a evitat un conflict nuclear, decât viața unui președinte și a unui candidat la președinție, cum a fost cazul fraților Kennedy. Iată că rațiunea a învins în cele din urmă. Nu vreau să-ți explic ce am văzut pe rețelele de socializare, cum va putea fi distrusă în 2 ore toată Rusia. Culmea că mai avem printre noi adepți ai cultului, mergem până la capăt. Am citit ieri cartea lui Thierry, un prieten de-a meu istoric olandez, despre operațiunea Barbarossa. Mă, da, așa seamănă lucrurile între ele. Bă, da, baș la Odessa, baș la Kursk, baș la Leningrad, bă, se întâmplă lucrurile astea. Eu nu înțeleg pe ăștia care fac strategii politice. De ce nu citim în istorie? Nu, că Winston Churchill a zis la un moment dat, Churchill a zis, sau cine a zis, eu nu mă chinui să fac strategii. Mă uit prima dată în istorie și văd unde s-a greșit și încerc să nu mai repet greșeala din istorie. Adică lucrurile sunt foarte clare. Suntem în buza unui conflict nuclear și există semeni de noștri care au zis bă, da, trebuie să radem Rusia de pe fața pământului. Bun, da, și rachetele nucleare care se plimbă pe submarine, că numai există un site american, făcut de americani, care spune că sunt 86 de submarine cu arme nucleare care se plimbă prin oceanele lumii. Bun, și ce facem cu alea?
No, trebuie să spun că asemenea subiecte nu sunt de interes. În primul rând pentru că sunt foarte puțini cei care citesc câte ceva din istoria lumii și pe de altă parte sunt foarte tineri ca să înțeleagă. În general, acum, cum tu bine știi, Marius, jurnalismul, să spunem așa, modern, cu ghilimele, se face pe baza audiențelor. Și asemenea subiecte din istorie, o istorie din care mulți pot trage învățăminte și afla multe lucruri, nu sunt de actualitate pentru că nu generează audiențe, rating. Deci eu aș spune că e o greșeală, dar lupta asta pentru a supraviețui în radio, în televiziune sau în presa scrisă este extrem de dură din punctul de vedere al existenței, că până la urmă jurnaliștii care nu execută ce le spun patronii, din nefericire sunt dați afară și au de plătit rate la case, la mașini și au copii de crescut și altele. Deci asta se întâmplă și în America, să nu crezi. Mai destinem un pic atmosfera, mai avem 15 minute, te rog să te pregătești să-ți treci pe hârtie ce prognozezi că se va întâmpla zilele următoare. Să zic o chestie până îți așezi neuronii și sinapsele le pui ca să ne vedem ce se va întâmpla în viitor în războiul Kamala cu Donald Trump. O zis că nu e așa de ușor în televiziune. Păi zic, dar prezentatorii de marile televiziuni din lume au peste 60 de ani. De ce? Pentru că trebuie să aibă o experiență. Nu, e breaking news. Acum sparge cortina, se întâmplă ceva. Trebuie să știi, să ții audiența, să vorbești despre Donald Trump până afli cine e atentatorul, nu? Trebuie să ții audiența. S-a întâmplat în Florida, pe aia de golf. Trebuie să știi să faci un background ce s-a întâmplat în 13 iulie. Păi dacă tu nu știi ce ai făcut ieri sau ai uitat ce ai mâncat ieri, nu poți să fii un ziarist bun, nu? Primul lucru pe care trebuie să ți-l spun, Marius, e că dacă vrei să lucrezi în televiziune, radio sau în presa scrisă, în media, în general, prima condiție e să știi limba română. Și vorbit și scris. Eu acum probabil că am să mă aprind paie în cap. Chiar fac și știu, sunt conștient că urmăresc reluările de la interviurile noastre, de la acest podcast și am anumite bâlbe, dar aș spune că scuza mea ar fi că sunt de 35 de ani în America și de 35 de ani vorbesc limba engleză și mi-e mai greu să găsesc cuvintele. De multe ori chiar le amestec sau folosesc termeni din limba engleză pentru a... N-ai avut timp să urmărești pe Nicolae Ciucă, n-a avut nicio bâlbă ieri. Totul a fost perfect. Deci ascultătorii noștri vor un președinte bun vorbitor, nu un președinte al faptelor. Nu știu, trebuie să fie și bun vorbitor, pentru că numai dacă ai această calitate poți să transmiți mesajul coerent și clar către cei care te votează. Este important. Adică latura intelectuală a unui președinte care nu trebuie să se exprime ca un golan de stradă, să folosească limbaj suburban sau altfel de expresii pe care le folosea, spre exemplu, Traian Băsescu, care nu pot să-l acuz că este un agramat, dar totuși felul în care se adresa celor din jur, cum să spun, făcea el ca Demostene, lua bucăți de pietre în gură pentru ca să aibă o inflexiune mai bună a vocii. Demostene fiind un bâlbâit al perioadei istoriei antice. Până la urmă e vorba de prestanță și respectul pe care îl capeți sau nu îl capeți de la cei care te urmăresc este dat în primul rând de modul în care exprimi ideile. Ideal ar fi să fie coerent, concis, foarte clar și foarte imparțial.
Acum, revenind la starea de tensiune, ce simți în aerul din Roosevelt Island acum, după ce ai lecturat toată presa americană, ce crezi că se va întâmpla? Aici am să deschid o foarte scurtă paranteză de 30 de secunde și am să spun că privilegiul de a locui pe insula asta din Manhattan, Roosevelt Island, a fost pur și simplu un noroc. Eu am aplicat pentru o locuință de la stat, cum se spune, de la statul New York în urmă cu 10 ani. Și după 10 ani mi s-a aprobat. Iar acum, într-adevăr, locuiesc într-o clădire superbă. Cei care nu cunosc zona trebuie să știe că insula Roosevelt Island se află pe râul East River, care desparte Manhattanul de cartierul zona Queens din New York. Este înconjurată de ape, are o faleză de jur împrejurul insulei foarte frumoasă, e multă verdeață aici și, într-adevăr, sunt fericit. La vârsta mea, după așteptare de 10 ani, am reușit să iau acest apartament. Acum am să revin la ceea ce m-ai întrebat tu despre disputa Kamala Harris-Donald Trump. Să nu creadă cineva că a existat un câștigător sau un învingător sau un învins de la prima dezbatere. Este foarte clar pentru cei care fac analiză politică faptul că nici Donald Trump nu a pierdut din susținători, nici Kamala Harris nu a câștigat mai mulți decât avea. Practic, democrații vor vota clar, masiv cu Kamala Harris, republicanii vor vota cu Donald Trump, cu excepția celor care sunt adversari declarației fostului președinte, și aici mă refer la fostul președinte Bush Junior, la Matt Romney și chiar la acest Kinzinger, congresmenul de Illinois, apropiat al atentatorului de... Bine, acum să nu-i facem procese de intenție, că s-ar putea să nu fie implicat în chestiunea asta, pentru că totul în viață are o limită. Absolut. Absolut, așa este. Și deci nu există o diferență. Diferența va fi făcută de cele 7 state numite swing state, în care nici democrații, nici republicanii nu sunt majoritari, și atunci acele 7 state vor face diferența. Ceea ce nu înțeleg comentatorii de politică din România, și am urmărit mai multe posturi, e faptul că nu e vorba de o dispută între Donald Trump și Kamala Harris. Kamala Harris este doar o intrusă acolo, este o interfață a Partidului Democrat, pentru că nu aveau pe altcineva cine să pună decât pe vicepreședinte. Nimeni nu s-a așteptat ca Biden să nu mai fie capabil să țină această campanie electorală. Problema cea mare este că Donald Trump, cum să spun, s-a luat la trântă cu sistemul, cu un întreg sistem în care instituțiile de forță, respectiv CIA, FBI și toate celelalte agenții s-au simțit șifonate. Pentru că Donald Trump e un om de afaceri, dar singurul lucru și faptul că eu îl susțin nu este, și o recunosc asta deschis, nu este persoana Donald Trump. Este faptul că acest președinte fost președinte, încearcă să revină la Casa Albă și să facă ceva pentru țara asta. Ce interes ar avea Donald Trump, care la aproape 80 de ani, bani? Nu se pune problema că e multimiliardar, dar singura întrebare pe care eu mi-am pus-o când am decis să-l endorse, cum se spune în engleză, să-l susțin, a fost faptul că nu am auzit în dreptul numelui Donald Trump
cuvântul corupție. Nu a existat așa ceva? În schimb, am auzit tot felul, că afemeiat, că narcisist, că se poate să fie adevărat. Pe mine mă interesează cu ce poate contribui președintele țării, fie că e Donald Trump sau Kamala Harris, la, cum să spun, îndreptarea lucrurilor, să scăpăm de cheltuielile astea pentru războiul din Rusia, să avem inflație mai mică, acceptabilă, să avem siguranța cetățenilor prin eliminarea migrației, nu migranților, migrației la granița de sud, și multe lucruri care mie ca cetățean mi-ar putea îmbunătăți viața. Asta mă interesează până la urmă, nu neapărat persoana Donald Trump. Iată că acum New York Times-ul ne dezvăluie că într-adevăr acesta este suspectul, a compărut în fața tribunalului din Florida și ce zice că numai puțin mai e viu? Numai puțin, da, este viu și informațiile care curg la New York Times spun numai puțin că așa zice că a avut o armă semi-automată și zice că este nevinovat. A blue inmate jumpsuit to his initial appearance in a federal courtroom in Florida. Deci nu a vorbit cu jurnalistii. Apariția lui este în mai puțin de 24 de ore după ce a fost săltat. Incidentul s-a întâmplat atâta, deci doar atât că se consideră nevinovat. Asta apare pe surse, deci e pentru prima dată când o publicație spune că a apărut în fața judecătorilor. Deci asta e. Dar n-am bătut câmpii. E clar, scuză-mă divagația. Deci Ryan Wexley Routh, 58 de ani, slavă Ucraina. Era cu slavă Ucraina din 2022. Când spuneam și eu slavă Ucraina, când era dublu prețul la benzină și lumea zicea, bă, ești de-al nostru. Zic, da, eu eram cu steagul Ucrainei să-mi bat joc de ei. Revenind la părinții fondatori ai Constituției americane, vă dați seama, norocul nostru și al planetei este că în 1787 părinții fondatori ai Americii, deci aproape 250 de ani în urmă, au considerat că nu prostimea trebuie să aleagă președintele Americii. Iertați-mi cei care credeți că votul vostru contează, ci acest corp de electori. Mai avem 5 minute, dacă poți să explici cum funcționează acest corp de electori și cum sunt ei aleși să reprezinte voturile unui corp electoral. Părinții Constituției americane au fost foarte, foarte deștepți. Și primul lucru pe care ei l-au evitat prin scrierea acelei Constituții e faptul că acea declarație a făcut practic imposibilă manipularea alegătorilor, pentru că despre asta e vorba până la urmă. Câștigătorii sunt desemnați nu în urma votului popular, adică pe baza faptului că pe baza a câte voturi obține fiecare candidat dintre cei doi candidați, ci prin colegiul de electori. Și fiecare stat are un anumit număr de electori în funcție de mărimea statului. Iar acei electori, sigur că țin seama de votul popular, adică de votul oamenilor, dar decizia lor în calitate de oameni competenți, buni cunoscători ai situației din statul lor, plus că sunt informați despre eventuale fraude, manipulări, televiziuni plătite și alte lucruri de genul ăsta,
Asta fac ca ei să ajungă la o concluzie și să acorde votul electoral. Cum sunt aleși electorii ăștia? Ei sunt, cum să spun, nu sunt aleși prin vot direct, să spun așa. Sunt practic aici am mai prins, că mai prins într-o capcană. Pe nici eu nu mai țin minte. Pentru că de asta te-am întrebat, ca să mă limpezesc și eu, nu numai pe ascultători, să mă limpezesc și eu, că mulți ne critică că nu știm. Păi dar nu poți să știi totul. Nu, adică nu se fac alegeri pentru desemnarea electorilor, asta o știu sigur. Mi se pare colegiul electoral și cei care știu mai bine decât noi să ne informeze, să scrie acolo, nu numai să ne ciufulească și să ne tragă de urechi, că de ce am venit cu părul ciufulit și n-am fost la coafor înainte, să ne lămurească. Eu știu că acelea sunt reprezentanții de elită ai societății și există un corp social care desemnează, indiferent de guvernator și așa mai departe, acești reprezentanți a elitelor sociale și politice. Dar îți promit că am să mă interesez în amănunt și am să explic clar. Dar ideea este că acești electori sunt, în primul rând, sunt imparțiali, cunosc foarte, foarte bine situația din statul respectiv, sunt informați, au toate informațiile necesare și sigur că dacă, să spun așa, procentajul la votul popular este de 10-1, categoric că ei vor susține candidatul care a obținut acel scor. E și logic și vor da votul lor electoral acelui candidat. Dar când scorul este strâns, atunci este decizia lor cui vor da votul. Acum, deci ăștia nu sunt ca niște trimiși la plenarele CC de către prim-secretarii de județ. Nu, e clar că nu sunt niște delegați la Marele Congres. Am să dau chiar un exemplu. Spre exemplu, statele mari, cum ar fi California, cum ar fi Florida sau New York, au peste 50 de voturi electorale. Dacă te gândești că 3 state adună peste 150 de voturi electorale și totalul pentru a câștiga este de 270, îți dai seama că celelalte state sunt state care au 10 voturi electorale sau 11, cum ar fi, să spun, Tennessee sau... Deci suntem la final, mai avem încă 20 de minute, 20 de secunde, promitem că ne vom informa mai bine și vom discuta despre how to become an electoral man, să fim acolo, poate în viața de după, tu poate mai ai șanse să ajungi în comitetul ăsta electoral, punem toți umărul să ajungi elector. Data viitoare vom face o emisiune unde vom veni punctual cu acești electori, promitem. Să aveți o seară bună. L-am avut pe Grigore Culian din Manhattan, aproape de Manhattan, pardon, pe River Blue, cum o cheamă riverul? N-am auzit ce ai spus. Gata, nu mai avem timp. De Grigore Culian a fost în direct, am comentat despre crima lui Ryan Wexley, tentativă de crimă. O seară bună!